2-3 ori. Sănătate, sănătate la toți. Duminică plăcută la toată lumea. Doamne ajută! Vă salută și vă pupă Adrian și fratele Geamăn, Daniel. O zi bună. Mai am venit și la Doamne, că să ne mai rugăm să mulțumim și pentru una și pentru alta, și buni și rele. Mai puțin rele, dar mulțumim. Doamne ajută la toți, sănătate să fie. Cea mai importantă, sănătatea e de toate. Frățiorul. Numai bine, da. Vă dorim o zi bună. Da. Ne-am rugat frumos la mănăstire. Corect. Copiii! Ramona! Ce faci? Ia stai nebunaticu. Ziua bună. Ziua bună. Ce faci, bebe? La biserică aici. Suntem la umbră, Rebecca. Giulia. Da. Fratele meu, Geamăn. Ce ți-ai luat acolo, frățiorul? Ce să mi-am luat și o iconă. Bravo, Doamne ajută, frumos. Frumos. Salută pe fiul meu, pe Adrian Mitrea, din Italia. Adrian Mitrea, Îl pupăm. de Dumnezeu sănătate, numai bine. Și îl pupăm cu toții. Îl pupăm, numai bine. Ce-mi place pomul ăsta. Doamne ajută. Mereu pe spate, fratele Geamăn. Sigur că da. Eu și la Doamne, Doamne. Da. Bă, foarte frumos aici, bă. Ne găsim liniștea, mulțumirea, să plătească așa. Sunt mulțumit așa de mine și de toate. Și ne rugăm pentru toți, și pentru cei buni, și pentru cei răi. Ce faceți voi aici, așa? Eu zic că stați ascunși de soare. De sore. De sore. Dar voi două sunt de soare? Da? Ha? Mergem sau mai stăm puțin? Mai stăm puțin că... A, da, măi, și rămâneam pe rând afară. Hai, Doamne ajută la toți și o zi bună, Domnul, numai bine. Doamne ajută. Aici, total, și când o dată în casă. Aici, mamă, uite alea. Căutați același căpăini. Bine, că are căpșorul, mai nu cheam. Stați aici așa. Ce? Doamne. Uite cum o parcată la mașină. Da. Ia ce frumos, ce priveliște aici, frumos. Îmi bate soare în ochi. Ce la cetățuia. Trebuie să am mereu o pereche de ochelari de soare la mine, că îmi bate soare în ochi. Băi, Ionele, le dorim o duminică plăcută la toți. Numai bine. Sănătate la familiile lor. Sănătate la toată lumea. Salut-o pe doamna, zic o pupi. Salut, doamna. Te pup, Doamna respect, Brăilaș. Bine, doamna Brăilaș. Tot respectul. Tot respectul și multă sănătate. Și vă salutăm pe toți și o duminică plăcută și sănătate.